Vă salut, dragii mei prieteni! Mai revin și eu tot astăzi cu un tutorial pe acest canal de YouTube. Voi face la melodia studențească, așa se cheamă la noi în zonă. La voi nu știu cum se numește această melodie, să lăsați în comentarii. Este o sârbă care se cere la nuntă, se dansează în doi sau... Na, fiecare are obiceiul lui. Întâi o să vă cânt această melodie și după foarte rar tutorialul, în sol major, da? Și... Da? Și acum foarte rar tutorialul. Deci. A doua parte. Și mai rar. Și iar. Ca să facem intrarea. Sper că ați înțeles, da? Deci mai fac o dată. Rar.